Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip. De această dată este un videoclip în funcție de cifra de destin a fiecăruia dintre voi. Adică adunați cifra din data de naștere, din lună și din an și le adunați până când vă dă o singură cifră. Cred că fiecare dintre voi știe acest lucru. Da? Chiar dacă, să spunem, aveți data de, nu știu, 10 decembrie, să zicem, da? Adunați 1 plus luna care este 1 cu 2 fac 3, deci 1 cu 3 fac 4, plus anul care este 1950, 70, 60 în funcție de fiecare dintre voi, da? Și adunați cifră cu cifră, da? Le luați cifră cu cifră și le adunați până vă dă o singură cifră. Bun, avem deci pentru cifra 1, pentru cifra 2, pentru cifra 3, pentru cifra 4, 5, 6, 7, 8 și 9, da? În funcție de cât vă dă cifra de destin. Cred că deja foarte mulți dintre voi știți să calculați și nu mai este problemă. Dar pentru cei care totuși nu știți să vă calculați cifra de destin, voi face un exemplu. Adică, dacă sunteți născuți, să zicem, pe data de 25 iulie, da? 1968, da? Avem 2 plus 5 plus 7 de la lună plus 1 de la an, 1000 plus 9 plus 6 plus 8, da? Și acum adunăm. 2 cu 5 fac 7, cu 7 fac 14, cu 1 fac 15, cu 9 24, cu 6 30 și cu 8 fac 38 și adunăm din nou 3 plus 8 care ne dau 11 și le mai adunăm încă o dată 1 plus 1 care ne dă 2, da? Deci este destul de, cred că este destul de explicită de această dată, în cazul în care nu știți să calculați cifra de destin. Bun. Dar pentru că am clarificat, voi începe pentru cei care cifra de destin este cifra 1. Păi, în primul rând, încep cu această carte a îngerilor, care spune: mersul la școală, studiul și educația te ajută să-ți îndeplinești misiunea și dezvoltarea personală. Îngerii te vor călăuzi și te vor ajuta în acest sens. Cred că și avem aici și acest răspuns cu nu. Aici acest răspuns cu nu poate să fie vorba de răspunsul vostru, că poate că, așa cum spun îngerii, voi încă trebuie să mai studiați ceva, poate trebuie să mai faceți un curs, poate trebuie să mai faceți o școală. Cumva voi știți acest lucru, dar parcă se poate întâmpla să fii refuzat acest aspect. Ca și cum ați fi spus: nu vreau să mai merg la școală, nu vreau să mai fac cursuri, nu vreau să mai învăț, nu vreau să mai fac nu știu ce, nu vreau să mai mă dezvolt pe partea personală și așa mai departe. Pentru că, nu știu, ați găsit voi tot felul de scuze în sensul că poate nu mai aveți timp, poate nu aveți banii necesari și așa mai departe. Însă, îngerii vă îndeamnă să mergeți în continuare, să studiați, să faceți cursurile pe care voi vreți să le faceți, pentru că îngerii vă călăuzesc și vă vor da și banii necesari pentru a face aceste cursuri și să vă dezvoltați pe partea personală tot mai mult. Pe lângă asta, văd că vorbim aici și de partea de iubire, care la voi este una caldă, una rece, aș putea spune. De ce este posibil voi să vă fi despărțit de o persoană? Poate că v-ați despărțit de această persoană acum 4 zile, 4 săptămâni, 4 luni, sau poate că cifra 4 pentru voi înseamnă altceva, însă uite că această carte vine, sau poate peste 4 puncte, de ce nu poate exista o reconciliere sau poate exista faptul că poate fi un nou început pentru voi în iubire. Acest nou început în iubire pentru voi poate să fie din partea unei persoane din
zodie de aer, dar nu neapărat. Ideea este că se începe ceva nou sau poate ceva nou la care este de ceva timp, da? Deci faceți un pas înainte. Da? E bine să vă distrați cât mai mult, să luați fiecare lucru ca atare, să gândiți un pic lucrurile mai pozitiv, să gândiți lucrurile negative în sens pozitiv, pentru că chiar dacă s-au întâmplat anumite lucruri negative în viața voastră, a fost pentru a pune o temelie la experiența de viața voastră și pentru a înțelege că trebuie să evoluați indiferent de situația prin care ați trecut. Din câte se pare, iubirea în viața voastră există persoane care vă iubesc, există persoane care vă sunt aproape și se pare că și Universul vrea să trimită această persoană plină de iubire în viața voastră, o persoană cu care să vă înțelegeți foarte, foarte bine, o persoană care cumva prin iubirea care o să vă ofere sau care poate vă oferă deja, duce la evoluția voastră. Se pare că, așa cum am spus, această iubire, această persoană care e plină de iubire și care vine în viața voastră, cumva vă vindecă de toate acele traume prin care ați trecut, poate în copilărie și poate care încă n-ați reușit să le vindecați sau poate că ați trecut prin anumite traume în adolescență sau chiar în tinerețe și n-ați reușit să treceți peste toate acele traume. Uite că acum această persoană vine plină de iubire în viața voastră și reușește să vă vindecați toate acele lucruri care până acum, toate acele frici, da? Toate acele temeri pe care le-ați avut până în acest moment. Unii dintre voi e posibil chiar să fi avut frica de înec, frica de cutremur, frică de că nu o să mai iubiți niciodată, frică de a rămâne singură și uite că, indiferent de pe ce bază a fost această frică, această persoană nouă intră în viața voastră și cu iubirea sa față de voi reușește să vă vindece de fricile pe care voi le aveți. Bun, dar hai să trecem și la numărul 2. Să vedem pentru cei cu cifra de destin 2. Bun, aici văd că a existat o dezamăgire în viața voastră, a avut loc o dezamăgire, da, cu acest 3 de spade. Se poate întâmpla ca aici să fi avut o perioadă în care anumite lucruri s-au tot repetat, anumite situații s-au tot repetat sau poate că o anumită persoană care a făcut parte din viața voastră să fi dat vina pe voi pentru tot ce i s-a întâmplat întreaga viață sau în relația pe care a avut-o cu voi. A fost vorba despre o persoană care nu a fost în stare să iubească și care nu poate iubi, indiferent cât de mult îi oferiți voi iubirea voastră. Chiar aici a fost o situație de trio, de trădare, însă ceea ce este foarte bine în acest moment este faptul că voi ați reușit să depășiți acest moment și vă simțiți destul de bine în pielea voastră, vă simțiți destul de bine în energia voastră, singur sau singură, departe de această persoană care v-a trădat. E adevărat că vreți să apară în viața voastră o persoană care să vă iubească și poate că chiar a apărut deja această persoană, posibil că această persoană care a apărut deja în viața voastră sau care urmează să apară este o zodie de foc. Dar să știți că dacă nu a apărut, o să apară foarte curând. Este o persoană destul de creativă, entuziastă și motivată și foarte curajoasă. Și curajul acestei persoane din zodie de foc vă dă și vouă curajul de a iubi din nou, de a vă simți din nou iubiți, iubite, apreciați, apreciate și așa mai departe și de a vă simți bine voi în pielea voastră și chiar, de ce nu, de
a crește și din punct de vedere sentimental, dar nu numai. Îngerul vostru păzitor este de partea voastră și chiar vă zice să aveți curaj, pentru că acest înger al vostru întotdeauna este în spatele vostru și vă ghidează pașii în așa fel încât să depășiți toate obstacolele și să priviți partea bună a lucrurilor și chiar să existe vindecare. Aici văd că o parte din voi este posibil, pe lângă îngerul vostru păzitor pe care îl aveți, să mai aveți o persoană care, din păcate, nu mai este printre noi, o persoană care a decedat la o vârstă destul de tânără. Aici, când zic o persoană tânără, mă refer între vârsta de 25 și 45 de ani. O persoană foarte curajoasă, o persoană foarte frumoasă din toate punctele de vedere, o persoană care poate, din păcate, a decedat în urma unei decepții în iubire sau poate că este o persoană cu care voi ați avut o legătură aparte, nu știu, poate ați fost gemene, poate ați fost din punct de vedere spiritual, ați simțit lucrurile puțin aparte, da? Această persoană este în continuare și lângă voi și vă ghidează pașii și vă trimite această persoană din zodia Săgetător în viața voastră. Voi, înainte de a întâlni această persoană din zodia Săgetător, este posibil inclusiv să fi văzut aceste pene albe, pentru că au fost niște, am zis zodia Săgetător, dar nu neapărat, poate să fie, era vorba de o zodie de foc, dar nu știu de ce mi-a venit zodia Săgetător. Poate că urmează să cunoașteți o persoană din zodia Săgetător, nu știu. Deci, efectiv, nu am realizat când am spus zodia Săgetător, dar era vorba despre o zodie de foc. Zodiile de foc sunt Berbec, Leu, Săgetător. Da? Ok. Dar pentru o parte dintre voi poate să fie vorba de zodia Săgetător. Sau poate voi sunteți zodia Săgetător și veți întâlni această persoană care a avut parte de decepție, care poate nu mai crede atât de mult în iubire, dar cu ajutorul vostru va crede din nou în iubire. Da? Poate să fie și o astfel de situație. Însă îngerul vostru păzitor se numește Atena și vă spune: este bine să fii puternic, puternică, știi cum să fii puternic iubind, astfel aducând beneficii atât altora cât și ție însuți. Da? Deci vorbește foarte clar aici despre iubire, despre partea de iubire, că indiferent cât de mult ați fost trădate, este bine să aveți încredere în iubire, pentru că, bineînțeles, există iubire și pentru voi. Și această iubire va apărea foarte curând în viața voastră. Să mergem la cifra de destin numărul 3. Aici vorbim despre persoane cornute, dar nu neapărat. Poate să fie vorba inclusiv despre persoane din zodii de pământ. Dar avem și zodii de foc, da? Văd că predomină, dar bineînțeles că pot fi și alte zodii. Aici, nu știu dacă voi apelați la o astfel de persoană sau poate voi sunteți o astfel de persoană. Aici, de ce spun asta? Pentru că vorbim despre această mare preoteasă care este o persoană deținătoare a tuturor secretelor, o persoană care are o intuiție foarte foarte bună, cumva gândește inclusiv la nivel subconștient anumite lucruri centrată, dar este în același timp o persoană centrată pe sine, o persoană tăcută și poate chiar izolată de restul lumii, aș putea spune, dar este o persoană care studiază destul de mult, îi place în permanență să afle lucruri noi și chiar lucruri poate necunoscute. Este o persoană pasivă, dar care judecă destul de mult și, așa cum am spus, este o persoană destul de intuitivă, însă atunci când
judecă clar și la rece. Nu este o persoană care judecă în sens de a bârfi alte persoane, ci este o persoană destul de corectă și care vrea să fie lucrurile cât mai corecte, dar în același timp este și o persoană care poate, nu știu, poate face tarot sau poate face alte lucruri pe această parte a ezotericului, se simte atrasă de această parte a ezotericului și, de ce nu, poate folosește această parte inclusiv în viața sa pentru sine. De ce nu? Poate este o persoană care se bazează foarte mult pe partea de manifestare. Ori că sunteți voi, ori că voi apelați la o astfel de persoană pentru a vă ghida în legătură cu o persoană care a făcut parte din viața voastră și poate de care v-ați despărțit și poate că vă doriți ca această persoană să revină în viața voastră sau pur și simplu vreți să aflați despre această persoană de la această persoană, din cărțile de tarot sau poate din globul de cristal, da, pentru că are acest glob, sau poate că, nu știu, este o persoană care ghicește în palmă, ceva de acest gen. Dar văd că predomină foarte mult faptul că voi vreți să știți dacă această persoană se reîntoarce la voi. Această persoană, într-adevăr, se poate întoarce la voi și din câte văd chiar se întoarce. Poate se întoarce mai repede pentru că voi apelați la această persoană și faceți anumite sfaturi, ritualuri, ceva de acest gen și atunci cumva grăbiți reîntoarcerea acestei persoane, însă este bine să nu grăbiți reîntoarcerea persoanei pentru că voi încă nu vă simțiți suficient de deschise în acest moment pentru a primi această persoană înapoi în viața voastră. Încă voi ați mai rămas blocate în evenimentele care s-au petrecut în legătură cu această persoană. Și atunci este bine cumva să vă clarificați voi lucrurile, să aveți voi inima deschisă în momentul în care această persoană se reîntoarce, că altfel degeaba se reîntoarce la voi dacă voi încă nu sunteți vindecate și nu știți cum să primiți această persoană înapoi, pentru că în acest moment, din câte văd, voi vă simțiți secate de energie. Și cumva între voi și această persoană există o oarecare competiție, ceea ce în acest moment nu este una favorabilă. Mai apoi, văd că aici voi treceți printr-o situație în care aveți nevoie să vă îmbunătățiți sănătatea. Poate chiar este, așa cum am zis, vorba doar de acea energie de care vă simțiți secătuite sau poate să fie vorba de o oboseală aparte, poate ați muncit destul de mult în ultima perioadă și atunci aveți nevoie de această îmbunătățire a stării de sănătate sau poate sunteți răcite și la fel aveți nevoie de această îmbunătățire a sănătății înainte ca această persoană să se reîntoarcă. Deci voi, în primul rând, aveți nevoie de a pune bazele mai mult pe voi decât pe reîntoarcerea unei anumite persoane în viața voastră și abia după să așteptați și această persoană să se reîntoarcă, pentru că oricum ar fi, de reîntors se reîntoarce. Avem și îngerul vostru păzitor care se numește Izabela și spune așa: da, acum este momentul potrivit pentru această nouă aventură, așteptările tale pozitive vor avea un rezultat fericit. Da? Deci vindecați-vă de ceea ce trebuie să vă vindecați pentru că finalul în cazul vostru va fi unul fericit, indiferent dacă vorbim despre o persoană din trecutul vostru sau o persoană nouă. Bun, să trecem și la cifra numărul 4. Aoleu, aici văd că ați avut parte de niște lucruri care s-au întâmplat destul de imprevizibile. Au fost lucruri care s-au întâmplat
pe neașteptate, pe nepusă masă și care v-au cam secătuit de puteri. A fost vorba de niște persoane care v-au dezamăgit foarte mult. Poate să fie vorba de o singură persoană, poate să fie vorba de mai multe persoane. Nu putem, este o etalare totuși generală, nu personală, și nu putem în cazul fiecăruia dintre voi să știm exact dacă a fost vorba despre o singură persoană sau despre mai multe persoane. Voi sunteți o persoană foarte bine intenționată, dar uneori nu acceptați ca altcineva să profite de pe urma voastră și se pare că cred că această dezamăgire a fost tocmai din acest punct de vedere, pentru că voi sunteți persoane corecte și vă doriți la rândul vostru și pe bună dreptate ca și persoanele din jurul vostru să fie persoane corecte. Însă, din păcate, s-a dovedit că aceste persoane în care voi ați avut încredere foarte mare nu sunt la fel de corecte sau poate că încă nu s-a întâmplat acest eveniment, dar este bine să fiți cu ochii în patru. De ce? Pentru că în perioada imediat următoare vă veți da seama de adevărata față a acestor persoane și persoane care s-au dat drept a fi persoane corecte. Voi ați avut încredere, cred că ați și ajutat aceste persoane, poate la nivel de ordin financiar, iar acum aceste persoane vă dezamăgesc și cumva dezamăgirea este destul de mare. Este ceva la care voi nu v-ați așteptat, poate că voi comunicați cu aceste persoane de 5 ani, de 10 ani, de 20 de ani și până acum nu v-au dezamăgit aceste persoane, dar uite că tocmai persoanele în care voi aveți cea mai mare încredere, tocmai aceste persoane vă dezamăgesc destul de mult. Bineînțeles că viața merge înainte și veți lua totul de la capăt, doar că nu va fi un moment atât de drăguț, plăcut, precum ați fi vrut sau precum ați crezut că se poate întâmpla, că dacă voi sunteți persoane corecte și celelalte persoane sunt corecte și atunci lucrurile merg din bine în mai bine. Din păcate nu este așa, iar voi veți învăța să vă bazați mai mult pe voi. Din punctul meu de vedere aici vorbim despre o persoană nouă care va apărea în viața voastră, pentru că, așa cum am spus, această persoană care v-a dezamăgit așa atât de tare, cred că a fost vorba pe planul iubirii, dar uite că iubirea bate din nou la ușa voastră cu o persoană nouă. Această persoană nouă poate să fie o persoană dintr-o zodie de apă, da? Sau dacă voi sunteți o zodie de apă, poate să fie vorba de o persoană din zodie de foc. Aici cumva apă și foc. De obicei se spune că apa cu focul nu se înțelege, dar cred că la voi va fi un caz aparte, veți fi cumva excepția de la regulă. De ce? Pentru că este o relație în care vă oglindiți foarte mult unul în celălalt. Chiar dacă unul este zodie de apă și unul zodie de foc, sau poate voi sunteți o altă zodie și persoana pe care o veți întâlni este zodie de apă sau zodie de foc, da, poate să fie și pământ cu apă sau pământ cu apă sau pământ cu foc, da? Deci nu e nimic exclus, că există și excepții, hai să ne înțelegem, da? Dar ideea este că vă oglindiți foarte bine unul în celălalt, poate că chiar dacă sunteți două persoane care abia acum vă cunoașteți, ați trăit cam experiențe aproximativ similare și atunci știți cum să vă pliați unul pe celălalt. Da, îngerii ne spun că situația se va îmbunătăți, va merge spre bine și cumva veți simți că veți pluti. Uite, din nou avem peștii, da? Deci se poate întâmpla să fie vorba despre o zodie de pești. Avem această femeie blondă cu ten deschis la culoare, da? Deci sunt lucruri foarte bune. Peștii mai pot însemna și schimbări sau în viața voastră sau poate că, de ce nu, pentru o parte dintre voi să fie în perioada imediat următoare faptul că, uite, rămâneți însărcinată, da? Deci poate să fie și un astfel de eveniment. Și spune așa, copiii tăi de pe pământ și din ceruri sunt fericiți și sunt îngrijiți de Dumnezeu și de îngeri.
este posibil ca o parte dintre voi poate că ați pierdut o sarcină sau cine știe ce alte evenimente au fost încât acolo, în ceruri, există un copil sau poate mai mulți, dar și la care poate vă gândiți insistent și vă pare rău de ceea ce s-a întâmplat, bineînțeles, dar ideea este că ei vă transmit că sunt bine, sunt îngrijiți de Dumnezeu. Da? Și uite că fericirea totuși vine și la voi, chiar dacă ați trecut prin aceste evenimente mai neplăcute în care poate ați pierdut sarcină sau la o vârstă destul de fragedă, un copil a decedat, cine știe, Dumnezeu are grijă de ei acolo în ceruri. Iar cumva, chiar dacă până acum poate din cauza acestor evenimente lucrurile în viața voastră au decurs într-un mod mai negativ, uite că acum lucrurile se schimbă și cumva, cum se spune, roata se întoarce, pentru că dacă au existat anumite păcate, ele sau cumva le-ați plătit într-un fel sau altul și acum va exista, sau poate că v-ați dat seama de greșelile pe care le-ați făcut de-a lungul vieții și acum lucrurile se vor remedia, se vor ameliora, pentru că poate că v-ați cerut iertare de la cei față de care ați greșit. Și lucrurile se îmbunătățesc. Dacă încă nu v-ați cerut iertare, este bine să o faceți pentru fericirea voastră viitoare, nu neapărat că pentru fericirea persoanei de la care cereți iertare, indiferent dacă persoana respectivă se mai află printre noi sau nu. Dar dacă nu se mai află printre noi, persoana respectivă cu siguranță v-a iertat, dar mai trebuie să iertați și voi și chiar să vă iertați, de ce nu, pe voi înșivă și viața vi se va îmbunătăți. Pentru cei cu cifra de destin numărul 5, hai să vedem și pentru voi. Bun, văd că voi aici sunteți persoane destul de călite. Sunteți persoane care ați trecut prin anumite experiențe, poate că o parte dintre voi sunteți zodia Pești sau poate că zodia Gemeni sau aveți ascendentul într-o zodia Pești, da, poate să fie și o astfel de situație. Sau poate ați avut de-a face cu o persoană din zodia Pești, nu știu, deci e ceva în legătură cu treaba asta sau poate că pur și simplu sunteți o persoană iubitoare de pești, da, poate să fie și o astfel de situație. Ideea este că o mare parte dintre voi sunteți persoane blonde sau cu un ten destul de deschis la culoare, dar ați avut de-a face cu o persoană destul de sufocantă. Această persoană se folosește de intenția voastră, de intuiția voastră pentru a obține validare din partea voastră sau din partea altor persoane. Poate nu voi sunteți această persoană blondă, poate este o altă persoană blondă, nu știu, poate să fie și o astfel de situație care a avut un rol destul de important în viața voastră, dar s-a dovedit a fi o persoană destul de sufocantă. Pentru o parte dintre voi, această persoană poate să fie fost mama sau soră, ceva pe parte maternă. Da, dar nu ar fi nimic exclus, chiar să fi fost inclusiv și voi. De ce nu? Voi sunteți genul de persoană care mereu aveți grijă de cei din jurul vostru, sunteți o persoană care știe ce vrea de la viață și sunteți o fire destul de primitoare. Văd că vă gândiți să faceți o călătorie, poate o călătorie fizică sau o călătorie spirituală. Poate că sunteți persoane care în această perioadă, pentru că ne aflăm în postul Crăciunului, vă gândiți să țineți măcar o zi de post, dacă nu tot postul, pentru a avea mai multă forță din partea îngerilor, din partea lui Dumnezeu, pentru a vi se îndeplini anumite dorințe sau de ce nu, poate țineți acest post pentru a mulțumi Universului, divinității și așa mai departe pentru ceea ce v-a oferit în această viață sau pentru îndeplinirea dorințelor, pentru că aici poate să fie vorba inclusiv de faptul
că v-ați dorit să rămâneți însărcinate și poate că, uite, Dumnezeu v-a ascultat rugăciunea și acum, pentru a-i mulțumi, țineți acest post. Da? Dar poate să fie vorba și de o altă dorință și prin acest post voi să mulțumiți, să aveți recunoștință față de divinitate, față de univers, că v-a îndeplinit anumite dorințe. Așteptați-vă dacă anumite dorințe nu vi s-au îndeplinit până în acest moment, așteptați-vă că în viitorul foarte apropiat vi se va mai îndeplinesc anumite dorințe pe care voi le-ați avut și de la care nu mai aveți atât de multe așteptări, cumva considerând că nu se vor mai îndeplini niciodată dacă nu s-au îndeplinit până acum. Poate să fie vorba inclusiv și de această sarcină, că dacă nu s-a întâmplat până în acest moment, poate că nici de acum încolo nu se va mai întâmpla. Dar uite că totuși se întâmplă în viitorul imediat apropiat. Și ce vă mai spune iarăși? Dorințele voastre vi se îndeplinesc într-un an de acum încolo. Deci vedeți ce bine se leagă această carte cu viitorul imediat apropiat și un an de acum încolo. Adică în viitorul foarte apropiat rămâneți însărcinată și la un an de acum încolo poate și nașteți. Da? Poate că anul viitor Moș Nicolae sau Moș Crăciun, cum vrem noi să-l numim, vine cu acest bebeluș sau poate că vine cu o mașină nouă sau cu o casă nouă sau ceea ce, indiferent de ceea ce vă doriți voi. Dar ideea este că indiferent care este dorința voastră și pentru care voi țineți acum post, până la anul vi se îndeplinește. Și avem și îngerul Brigita care spune: paza bună trece primejdea, privește mai profund această situație înainte de a merge mai departe. Da? Deci priviți cu mai multă încredere pentru că lucrurile se pot rezolva și dorințele vi se pot îndeplini. Să trecem mai departe la cifra numărul 6. Bun, aici se pare că vorbim despre o situație în care poate ați avut de-a face cu o anumită instituție, poate că încă nu aveți un răspuns de la instituția respectivă și poate că încă nu știți dacă cumva este în favoarea voastră sau nu este în favoarea voastră, dacă aveți drept de câștig sau nu aveți drept de câștig, dacă poate trebuie să primiți o moștenire, vă gândiți dacă o să o mai primiți sau nu o să o mai primiți, dacă ați fost la o instituție, poate vă gândiți că instituția respectivă nu se știe dacă vă mai recuperați banii sau nu îi mai recuperați, poate trebuie să vină ceva din urmă ce încă nu a venit. Da, deci poate să fie vorba despre absolut orice. Dar poate fi vorba de moșteniri, poate să fie vorba că poate ați fost cu un dosar la o anumită instituție și trebuie să recuperați niște bani, dar a trecut foarte mult timp și nu aveți niciun semn și încă nu aveți niciun răspuns clar, nici de da, nici de nu, însă să știți că în perioada imediat următoare, în maxim 5 luni de zile, eu zic că această situație se rezolvă, dar rezolvarea este în favoarea voastră. Ideea este nu vă descurajați, pentru că văd aici că voi aveți tendința de a vă descuraja, să aveți cumva tendința că Dumnezeu nu ține cu voi sau că nu vă îndeplinește dorințele sau ceva de acest gen și vreți cumva să închideți ușile tuturor îngerilor sau să închideți ușa cu Dumnezeu, dar este bine să nu faceți acest lucru, ci să aveți în continuare încredere. De ce? Pentru că chiar dacă sunt lucruri care par în defavoarea voastră, să știți că e vorba doar de aparență, nu este vorba și de ceea ce este cu adevărat. Și pe lângă asta voi sunteți persoane destul de intuitive, persoane care aveți o apartenență aparte în legătură cu acest domeniu al ezotericului. Bun, deci aici, așa cum am spus,
voi veți rezolva această problemă, chiar dacă pe moment nu aveți niciun răspuns, nici pozitiv, nici negativ, cu o anumită instituție sau în legătură cu o anumită moștenire sau ceva de acest gen, sau indiferent în ce domeniu care are, este un domeniu legal, veți afla foarte curând răspunsul. Aveți încredere în continuare în îngerii voștri, în Dumnezeu, pentru că păstrați-vă tradiția, vă spune aici, da, pentru că lucrurile se rezolvă. Chiar dacă poate treceți printr-o perioadă un pic mai grea până când aflați acest rezultat, acest răspuns. Îngerul vostru Isaia spune: e timpul potrivit să dai naștere unor idei și situații noi în viața ta. Eu te veghez, te călăuzesc și te protejez pe cursul acestor schimbări care au loc în viața voastră. Bun, dar să trecem mai departe la cei cu cifra de destin 7. Pentru voi văd că vine o nouă oportunitate și cred că această oportunitate e ceva în legătură cu familia, ceea ce ține de familie. Dacă cumva așteptați o cerere în căsătorie, să știți că va avea loc. Dacă vă gândiți, dacă nu v-ați căsătorit și vă gândiți că dacă vă veți mai căsători, să știți că această căsătorie va avea loc. Dacă sunteți căsătoriți deja și vă gândiți dacă totuși această căsătorie va merge mai departe sau nu, da, această căsătorie, această relație va merge mai departe, chiar dacă aveți anumite probleme acum, chiar dacă poate că v-ați despărțit pentru o perioadă cu această persoană cu care ați făcut o familie și poate chiar nu comunicați în această situație, la fel există o reconciliere, există o nouă oportunitate, această persoană va veni spre voi cu o nouă inițiativă, cu o idee nouă, cu o propunere nouă, da, pentru a merge mai departe. Și chiar uite că și acest înger vă spune reîncearcă, reîncepe, da, ceva în viața voastră. Chiar dacă voi considerați că ați pierdut iubirea unei persoane sau că ați pierdut iubirea în general în viața voastră și că nu există această iubire, că iubirea nu există sau nu știu, puteți avea tot felul de astfel de lucruri, să nu vedeți adevărata iubire care există pentru voi, să aveți foarte multe regrete pentru ceea ce s-a întâmplat în trecut, însă uite că este bine să aveți din nou încredere în voi, să aveți încredere în iubire, să vă autoafirmați, de ce nu, și să vă gândiți că există o karmă care se întoarce și dacă până în acest moment o anumită persoană v-a făcut să suferiți, uite că acum această persoană cu care ați făcut o familie, cu care poate aveți copii împreună, se reîntoarce la voi și refaceți din nou această legătură, pentru că nu se poate trece cu vederea și cumva această persoană și-a dat seama de situațiile neplăcute pe care le-a creat și acum vrea să repare tot ceea ce a stricat, a dărâmat, dar bineînțeles cu condiția ca și voi să mai vreți acest lucru, pentru că se pare că voi vreți ca să lăsați această persoană în urmă în totalitate și să porniți pe un nou drum, indiferent de alegerea voastră, dacă vreți sau nu să primiți această persoană înapoi sau dacă vreți să plecați pe un nou drum. Lucru se va întâmpla în următoarele luni de zile, poate că, de ce nu, începând cu luna ianuarie sau poate chiar și acum în decembrie, de ce nu, să începeți acest nou drum și să urcați, să evoluați în viața voastră, mai ales în planul iubirii.
pentru că se vede foarte clar că indiferent de situația pe care o veți avea, lucrurile vor merge cumva în favoarea voastră, în avantajul vostru, chiar dacă vorbim despre o persoană din trecut sau poate că o persoană nouă. Arhanghelul Rafael vă veghează în continuare și vă spune: te ajut să vindeci provocările fizice în tine și în ceilalți. Ești un vindecător ca și mine. Da? Deci voi sunteți un vindecător, la fel ca și Arhanghelul Rafael și cumva persoanele, de asta și această persoană vrea să se reîntoarcă la voi, pentru că a văzut că voi i-ați fost mereu alături, ați crezut în această persoană, ați ridicat această persoană de fiecare dată de jos, ați vindecat această persoană de anumite traume sau poate anumite frici sau cred că voi când ați întâlnit această persoană era căzută jos din foarte multe puncte de vedere, atât fizic, dar cât și psihic, iar voi ați reușit să ridicați această persoană de jos, după care, bineînțeles, această persoană a greșit față de voi, dar acum își dorește să se reîntoarcă. De ce? Pentru că a văzut că doar alături de voi poate să evolueze, poate să se ridice, chiar dacă mai și cade din când în când. Voi puteți fi un doctor, puteți fi un asistent medical, un bun terapeut, de ce nu, da, sau chiar un bun sfătuitor. Ajutați oamenii chiar dacă cu un sfat la nivel verbal, da? Dar se pare că și voi în viața voastră ați trecut prin foarte multe greutăți și acum karma se întoarce. Și chiar dacă alții până acum v-au făcut rău, uite că acum dacă vor să mai facă parte din viața voastră, trebuie să vă facă și bine. Am trecut la cifra de destin 8. Voi văd că sunteți persoane destul de muncitoare, dar sunteți și persoane puternice, dar și persoane destul de impulsive. Uneori sunteți posibil ușor zgârciți sau chiar egoiști și anumite persoane exact așa vă și percep, inclusiv de la prima vedere. Dar în adevăratul vostru sens al sufletului, nu sunteți persoane răuvoitoare, chiar dacă uneori sunteți destul de impulsive, aveți o putere aparte. De ce? Pentru că exact cum e și în această carte, voi sunteți în stare să deschideți gura leului chiar dacă el o ține închisă și chiar dacă el are o putere mai mare decât voi, dar totuși voi, cu puterea voastră, cu puterea minții, deschideți inclusiv, îmblânziți inclusiv leul, da? Ca să zicem așa. Văd că vă gândiți la o renovare, la o reflexie, la o autoevaluare, de ce nu, să renașteți. Până acum poate că ați trecut prin anumite greutăți și acum uite că renașteți și voi, la fel ca pasărea Phoenix care renaște din cenușă. La fel ca sunteți și voi în această situație. Poate că multă lume până în acest moment a crezut că v-au învins, a crezut că v-au trântit de pământ, da? Dar uite că voi renașteți și veți fi peste aceste persoane, iar odată cu această renaștere știți să fiți un pic mai, cum să spun, nu la fel, nu acel egoism că nu mai aveți empatie. Da, aveți empatie față de persoanele din jurul vostru, dar în același timp știți să vă și păziți pe voi înșivă de aceste persoane care vor să fure din energia voastră, din bunăstarea voastră și așa mai departe. Dacă v-ați pus o dorință, să știți că răspunsul e, dacă v-ați pus o dorință sau v-ați gândit la o întrebare în timp ce ați ales această variantă, să știți că răspunsul este da.
adică dorința vi se îndeplinește, chiar dacă în acest moment nu vedeți această luminiță de la capătul tunelului, această luminiță de îndeplinire a dorințelor. Voi în momentan sunteți între da și nu, aveți momente când gândiți că da, dorința vi se îndeplinește, aveți momente când gândiți că dorința nu vi se îndeplinește, dar uite că de fapt se îndeplinește. Îngerul vostru păzitor se numește Aurora și vă spune: zbor destul de sus acum, ceea ce poate să-i amenințe pe ceilalți, dar nu coborî, pentru că ceilalți vor fi curând inspirați de exemplul tău. Da? Voi veți fi un exemplu foarte bun pentru alte persoane. Poate că sunteți profesori, poate că sunteți, nu știu, lucrați într-un alt domeniu în care puteți inspira oamenii și chiar dacă sunteți persoane mai impulsive, cumva aveți nevoie și de acest impuls, pentru că dacă n-ați dat dovadă de acest impuls, probabil că multe persoane v-ar putea călca în picioare. Dar așa aveți această impulsivitate care uneori este destul de benefică pentru voi și este nevoie de această impulsivitate în cazul vostru. Dar să trecem și la cifra numărul 9. Cifra numărul 9, văd că voi sunteți persoane pline de iubire, persoane care ați oferit iubire, persoane empatice, persoane care în continuare oferiți iubire, inclusiv și persoanelor care v-au rănit destul de mult, care v-au mințit, care v-au înșelat, trădat și așa mai departe. Sunteți o persoană care stați foarte bine la partea de spiritualitate, la partea de manifestare, la partea de intuiție și chiar lucrați în continuare la acest aspect al vostru și cumva aveți foarte mare încredere în voi, dar nu doar în voi, cât și în divinitate. De ce? Pentru că voi gândiți în permanență că Dumnezeu are un anumit depozit pentru voi plin de iubire, de bunătate și că această bunătate și iubire nu se va termina niciodată, că este la nivel de infinit. Și chiar sunteți persoane care se afirmă foarte mult și lucrați în permanență la afirmarea voastră, lucrați în permanență la evoluția voastră spirituală și totodată îi ajutați și pe alții ca să evolueze din punct de vedere spiritual, chiar dacă de multe ori alte persoane vă consideră puțin, să zicem așa, între ghilimele, nebune sau, nu știu, vă dau așa un cuvânt mai aparte, da? O poreclă poate mai aparte, voi știți exact ce vreți, știți exact cum sunteți și faptul că evoluați spiritual, asta vă ajută, pe voi vă ajută foarte mult, pentru că indiferent cât cădeți de mult, știți să vă ridicați și chiar sunteți un înger pentru cei din jurul vostru. Este bine să regândiți lucrurile, să regândiți toată această strategie la care voi vă gândiți în acest moment, să vă regândiți dacă merită sau nu să oferiți această lumină spirituală tuturor persoanelor sau dacă merită să oferiți această vindecare tuturor persoanelor, pentru că este foarte clar că în jurul vostru există persoane care vă seacă de energie și voi v-ați dat seama de acest lucru, doar că voi încă aveți încredere în aceste persoane care v-au secat de această energie și chiar considerați că puteți schimba aceste persoane. Dar trebuie să țineți cont că dacă persoanele respective nu vor să se schimbe, nu veți putea voi să faceți nimic în acest sens și de asta trebuie să regândiți un pic aceste lucruri pe care voi vreți să le faceți pentru aceste persoane care până nu realizează ele că trebuie să facă aceste schimbări, nu le fac. Bineînțeles, după care îi puteți ajuta în continuare. Îngerul vostru păzitor este Shanti și spune așa: sunt îngerul păcii, îți aduc liniște și îți netezez drumul spre înainte. Da? Deci acest înger este în permanență cu voi.
Eu cam atât am avut de spus pentru voi. Sper că au fost informații utile și chiar o să vă rog să dați un like sau să vă abonați la canalul de YouTube și de ce nu să lăsați un comentariu să-mi spuneți dacă v-a plăcut sau nu v-a plăcut acest tip de etalare. Eu vă mulțumesc și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!